Salutare! Astăzi o să facem o incursiune în Târgul Autovit din București, unde puteți găsi cam orice vis-a-vis de mașini, piese, anvelope, jante, inclusiv mașini. Și o să mergem să vedem ce găsim și în principiu să ne uităm și cam la ce prețuri sunt. Ce văd aici este zona de anvelope. În principiu, ce aș vrea să văd astăzi ar fi mașinile, pentru că în perioada aceasta se pare că mașinile second hand au luat un avânt. Pentru că, după cum știți, voucherele de la guvern s-au redus și în același timp mașinile second hand s-au cam scumpit, se pare. Haideți să mergem în zona de mașini și să vedem ce găsim acolo și cu ce prețuri. Se pare că în interiorul târgului puteți să și mâncați o gustare, ceva, la un restaurant. E un gen fast food, așa, cu mici, cârnați, una alta. Asta în caz că vă e foame. Ajungem în zona mașinilor de vânzare. Unde puteți testa și mașini. Văd aici niște numere de telefon. Unde puteți testa sau, mă rog, verifica numărul de kilometri, dacă a fost implicată în vreun accident și așa mai departe. Un Audi neprețuit. Ford Mondeo 2.0 TDI Euro 6 10.990 de euro. Skoda Octavia 2020 68.000 pardon, de kilometri. Ca preț nu văd, ba da, 10.750. Un BMW 2017 27.500. Văd că sunt înscrise. Uite și un Mercedes neînscris cu numere roșii 24.950. 2018 159.500 de kilometri. Da. Alt BMW, un X1, 17.800 de euro, în 2017 fabricație, 189.000 de kilometri. Aș fi curios să văd dacă găsim mașini mai vechi. Adică mă refer la faptul că aș dori să văd o Dacia 1300. Nu cred, dar mă rog. Kia Sportage 9500 de euro din 2013.
Număr de kilometri nu văd. Un A8 cu numere de Germania din 2015, ce care 23.000 de kilometri, 23.900. Nu, 23.900 de euro și are 190.000 de kilometri. Uite și un Mini, 6.000 de euro, 130.000 de kilometri. Un Qashqai, 12.390 de euro. Un Renault Space din 2018, 128.000 de kilometri, 17.650. Probabil adus din Franța. Renault Talisman, 13.200. Tot din Franța, 198.000 de kilometri. Haideți să vedem ce mai avem pe aici. Nu pot să vă prezint chiar toate mașinile. Asta ar însemna să stăm aici vreo 2-3 ore. Dar poate așa vă faceți o idee de prețuri, modele. Renault Kadjar, 12.300 de euro la 189.000 de kilometri. Tot Franța. Văd că aici este o zonă unde sunt foarte multe mașini din Franța. 12.000 de euro Megane din 2020. 5.800 un Peugeot. 15.500 de euro. Un X5, 55.000, 95.000 de kilometri, fabricație 2021. Alt X5, 5 litri diesel, 226.000 de kilometri, 28.900 de euro. Bine, are 381 de cai. Pachet M. Cam așa arată. Și lângă el un Hyundai Tucson. Din 2016, 187.000 de kilometri, 14.990 de euro. Haideți să mergem pe rândul acesta. Să vedem ce mașini mai găsim. Un X6 2022, 79.000 de kilometri. Ca preț e discutabil.
Da. 700 de cai, 2020. Nici nu i-a pus prețul că probabil te sperii din prima fază. Aici un X6. 119.900, 120.000 de euro. Hibrid. În 2023. Un apartament pe roți. Iar aici fabulosul Duster, care e o mașină ok. De ce n-ar fi? 14.900, 15.000 de euro. Din 2021. Prețuri mai pământene, ca să zic așa. Toyota Verso din 2017, 8.500 de euro, 200.000 de kilometri. Un Qashqai din 2015, 9.900. Aici un Megane din 2019, 14.999. Un alt Mini, am văzut mai devreme un Mini, 5.990. 2.997.000 de kilometri. Un Stepway Euro 5, un motor diesel adus din Germania, 5.990. Uite și un Tiguan, 13.990, 180.000 de kilometri. Octavia din 2012, Euro 5 motor 1.4 benzină, 7.200. Ieta 2012, Euro 5 2.0 TDI, 196.000 de kilometri, 8.600. Ford Kuga 2013, Euro 5 2.0 TDI, 10.990. Aș fi tare curios Loganul nostru, dar n-am văzut niciun Logan până acum. Uite și un Cruiser din 2005, 4.900 de euro. Un Chrysler. Uite că am găsit un Logan, să vedem dacă este de vânzare. Da, este de vânzare.
2020 09 benzină 09 TCE. Nu are prețul afișat din ce văd eu. 80.000 de kilometri. Nu arată rău, scrie că a fost ținută în garaj. Un Opel Corsa din 2014. Motor 1.3 diesel. 115.000 de kilometri, 4.900 de euro. Mai accesibil așa un pic față de mașinile pe care le-am văzut mai devreme, X5, X6. Un Golf 3.950 de euro. Passat 2008 i-a dus. 4.850 de euro. Octavia 2010 4.800 de euro. Passat 2015 10.800. Avem și un Seat Ibiza aici. 2012 4.650 de euro. 1.2 benzină. Ca și kilometri, să vă faceți o idee, nu văd. Golf 6 Plus 1.2 benzină, 105 cai, 2010, 5.200 de euro. Nici acesta nu are numărul de kilometri. Avem și mașini mici, Swift, 4.200 de euro, 168.000 de kilometri. Până acum, un singur Logan. Se pare că Loganul este o mașină destul de căutată din moment ce nu prea apare pe aici. Sau nu? Eu știu, voi să-mi spuneți. Un Duster 6650 din 2012. Șase mii patru sute. 2011 5.800 de euro. 1.6 diesel, 105 cai. Să vedem aici ceva mai vechi.
Fusion din 2008, 90 de cai, 241.000 de kilometri, 2.550 de euro. Pentru bugete mai reduse, așa. O Fabia 6.999. Un Golf 5.900. Euro 5 benzină 1.4 din 2010. Ford Focus 2014, 6.750, 2.0 TDCi, 140 de cai. .308 SV 2013, 7 locuri, 2.0 diesel, 5.550. Un Golf 6 Airline din 2012, 110 cai, 6.250 de euro, 148.000 de kilometri. A4 7.750, 2.0 TDI 2011, 143 de cai. Un Golf 6 din 2010, 5.490 de euro, 180.000 de kilometri, 1.4 TSI, 122 de cai. Euro 5. Uite și un Clio. .1.2 benzină. E motorul 1.2 16 valve. 2.950 de euro. Ce an e? 2011, Euro 5. Uite și un MCV. .2017 09, presupun că e 09 TCE. .6.890 de euro. Un C3
care e o mașină micuță, se pretează pentru fete, 6700 de euro, în euro 5 sau 6 din ce văd eu acolo, 5 sau 6, e un 5 modificat, 2016, 86.000 de kilometri. Uite încă un Logan adus din Franța, 2016, Euro 5, 09, 6.999. Un Mercedes CL 600, 2007, full option, 19.450 de euro. E cam prăfuit, cred că stă de mult aici. Haideți că am mai văzut un MCV. Pentru cine vrea să-și facă o idee de Logan sau Logan Combi MCV Break, să vă arăt mai multe prețuri. 2025 ITP-ul, fabricație 2014, 170.000 de kilometri, 5.950 de euro. Un 320. Acum nu știu care e prețul. 5.300 sau 4.750, cred că 4.750. Are și cutie automată. Haideți să vedem și Aurisul de aici. Parcă n-a mai fost un Auris. ...1800 de euro din 2012. 148.000 de kilometri hibrid. Făcut câteva alei, n-am văzut tot 100%, dar sper că v-ați făcut o idee vis-a-vis de prețuri și de mașinile pe care le găsiți aici în târgu din Vitan. Uite și un Renegade din 2016, 14.999 de euro. Haideți să trecem pe aleea cealaltă, o facem până la capăt. Și cam acesta a fost târgul din Vitan. Autovit, faimosul Autovit. Acum presupun că aceste mașini le găsiți și pe site-ul lor, în anunțuri. Dar dacă de ce culoare are Renault ăsta? 7.790 de euro, 2017. Diesel. 114.000 de kilometri. Interesantă culoare. Wanna see.
Da, cum vă spuneam, mașinile le puteți găsi și pe site-ul lor, cred. Mare parte din ele. Cam asta a fost plimbarea din târgul de mașini Autovit. M-au impresionat cele două BMW-uri, ca să zic așa. Bine, nu au prețurile pe ele, dar sunt două mașini deosebite, acestea de aici. Un X6 și un M850. X6 din 2022 cu 340 de cai și un M850 cu 700 de cai. Tot din 2020. Cam așa arată. Dacă doriți să achiziționați așa ceva, știți unde să le găsiți. Dar 800-700 de cai e mai mult decât suficient. Și am mai găsit aici un BMW, un 740. A, 4 litri diesel hibrid. 320-52 de cai. 2023. Acesta este 133.900 de euro. Dar e cât un camion. Astea sunt cele trei mașini care m-au impresionat aici în târgul de mașini. Haideți să mergem până la capăt și poate mai găsim ceva, dar nu cred, față de cele trei pe care le-am văzut mai devreme. Uite încă un Logan, nu cred că l-am văzut. Seamănă un pic cu BMW-ul, dar nu prea. 6.990 euro. Euro 6, 2018, 64.000 de kilometri, motor 0.9.
un X5. Un X6 din 2024. Ăsta e nou practic. 625 de cai. Nici ăsta nu este de neglijat. Hibrid plus benzină. Nu cred că vedem interiorul, dar e un mic monstru. X6M Competition. Da, se pare că marca BMW. Șochează sau impresionează cel mai mult. Haideți la final să ne uităm și la un Volvo. Nu prea am văzut Volvo în târg. Volvo din 2018, din 2.0 diesel, 190 de cai, 25.700 de euro. Cam așa arată mașina. Arată rău. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru vizionare. Sper că v-au plăcut mașinile de aici. Și ne auzim la următorul filmuleț. Nu uitați de un like, un share, un subscribe. Vă mulțumesc mult, o zi bună!